și socotești că ăsta e lucru mare. Mare, singură, este smerenia. Și spune Părintele Siluan că mă doare că nu am timp nici forță să mă adâncesc așa în teologia asta. Și Sfântul Siluan îi zice, tot așa, un cuvânt simplu, zice, și socotești că ăsta e lucru mare. Și cum ne povestea Părintele Sfronice, și am rămas atunci rușinat, își dădea seama că avea să primească ceva și mai mare. Și a tăcut și după o clipită de tăcere, Sfântul Siluan îi zice, mare, singură, este smerenia. Pentru că mândria împiedică dragostea. Și Părintele Sofronie comentează că niciodată n-am pus la îndoială cuvântul Sfântului Siluan. Și el, închipuit și el ce autoritate avea, acea autoritate minunată, dulce, dar puternică. Dar zice Părintele Sfronie, când mi-a zis cuvântul ăla, am simțit că este cuvântul de pe urmă al istoriei, zic eu al istoriei, dar el a zis cuvântul de pe urmă, ultimul cuvânt, ultimul criteriu. Și de ce? E vorba de dragoste. Smerenia este una unul din aspectele dragostei, din fasetele dragostei, dacă vreți, ca un diamant cu multe fasete. Nu e ceva aparte, face parte din dragoste. Și este elementul cel mai important, care este ușa deschisă dragostei. Dragoste mândră nu este dragoste. Dragoste poftitoare nu este încă dragoste. Doar dragostea smerită. Și simțea Părintele Sofronie că în cuvântul ăsta al smereniei se cuprinde, dacă este drept înțeles și adânc trăit, se cuprinde toată acea istorie a bisericii și a omenirii, care atât îl impresionase și că în acest cuvânt al Sfântului Siluan putea să trăiască esențial tot ce i-ar fi dat teologia, citirea Sfinților Părinți și tot restul. Eu când am citit, am ajuns la capitolul ăsta, am avut gândul că ăsta poate este ultimul cuvânt, cuvântul de pe urmă și al istoriei. Am avut simțământul că este ceva, un element final, istoric vorbind, în acest Sfânt Siluan și în marele acest ucenic, singurul care a putut trăi lângă acest mare Sfânt și să-l înțeleagă, cum ne zicea înalt preasfințitul. Și am trăit cu gândul că și cartea Sfântul Siluan ajunge și urmată de autobiografia Părintelui Sofronie. Vom vedea pe Dumnezeu precum este și anexă, i-aș zice, care este cartea despre rugăciune, că dacă punem aceste trei cărți, pentru mine e una, această carte este ultimul cuvânt al bisericii în istorie. Vădit trăim vreme apocaliptice, adică mai corect ar fi să zicem eschatologice. Nu știm ce și când va fi, dar mă rog mult ca Dumnezeu să păzească biserica Lui.
Dar am simțit că ceva esențial, final, era în lucrul ăsta și iarăși nu știu exact ce și vă las tuturor să, dacă e adevărat cuvântul meu, Dumnezeu să vi-l lămurească în inimile voastre și cu timpul și în experiența noastră.